Salut! În acest video voi face o scurtă prezentare a motocultorului ProGarden Campo 803. Acest motocultor este echipat cu un motor pe benzină cu putere maximă de 7,5 cai putere, cu pornire la sfoară, prevăzut cu filtru de aer umed, cu baie de ulei, special pentru motocultoare, cutie de viteze cu 2+1 rapoarte, cu pinioane și ambreiaj cu discuri în baie de ulei, cu transmisie cu gub conic și cardan. Pe ghidon găsim contactul electric de siguranță, un element foarte important în protecția utilizatorului, care oprește utilajul dacă mâna stângă nu este pe ghidon. Acesta este prevăzut cu un sistem de blocare temporară, necesar pentru pornirea utilajului. Maneta de ambreiaj. Ghidonul este prevăzut cu mânere ergonomice din cauciuc. Maneta de accelerație este în partea dreaptă, alături de maneta pentru mers înapoi și de butonul pentru pornirea și oprirea farului. Începând cu anul 2022, farul cu bec cu incandescență a fost înlocuit cu un far cu LED mult mai performant. În partea superioară a ghidonului se află o mică cutie pentru scule și pentru manualul cu instrucțiuni. Maneta schimbătorului de viteze este în partea dreaptă. Aceasta comandă cele două trepte pentru mers înainte, mersul înapoi fiind comandat cu o altă manetă de pe ghidon. Cutia de viteze este complet mecanică, cu pinioane, ambreiaj cu discuri în baie de ulei și transmisie cu cardan. Poziția ghidonului poate fi reglată pe două axe, stânga-dreapta și sus-jos. Sistemul de reglaj este foarte simplu și foarte eficient, folosind coroane dințate cu strângere cu șurub. Reglajul ghidonului cu coroane dințate permite ajustarea într-un număr mare de poziții și este foarte durabil. Ghidonul poate fi rotit la 180 de grade pentru a permite utilizarea unei cositori, de exemplu, cu acționare la priza de putere, sau rotit puțin în lateral pentru a evita călcarea pe pământul proaspăt lucrat. Cel de-al doilea reglaj de poziție al ghidonului este reglajul pe înălțime, care folosește de asemenea două coroane dințate strânse cu ajutorul unui șurub. Aceasta este pârghia care acționează ambreiajul cu discuri din interiorul cutiei de viteze. Este comandată cu ajutorul unei manete din partea stângă a ghidonului. Pârghia de comandă a treptei pentru mersul înapoi este comandată prin intermediul unui cablu din oțel, acționat de o manetă din partea dreaptă a ghidonului. În partea din față, motocultorul este prevăzut cu un cric rabatabil cu arcuri. Motorul de 7,5 cai pe benzină cu pornire la sfoară. Pe corpul carburatorului se găsește pârghia pentru robinetul de combustibil și pârghia pentru șocul. Deasupra carburatorului este filtrul de aer cu cartuș umed, special pentru motocultoare și motosap. Pentru întreținere, buretele trebuie spălat periodic cu motorină, după care se îmbibă în ulei pentru motor, se stoarce bine, se montează la loc. Astfel, suprafața buretelui, acoperită cu o peliculă fină de ulei, reține foarte bine particulele de praf. În recipientul alb, din partea de jos, se toarnă ulei pentru motor până la marcaj. Fixarea capacului se realizează fără chei cu ajutorul unei piulițe fluture. Sistemul de pornire a acestui model este cu demaror cu sfoară. Rezervorul pentru combustibil este poziționat în partea superioară a motorului și are capacitate de 3,6 litri. Bușonul rezervorului are supapă pentru admisia aerului, iar rezervorul este echipat cu filtru pentru combustibil. Toba de eșapament se încălzește puternic în timpul utilizării și este prevăzută cu un grilaj pentru protecție termică. Pe apărăturile pentru noroi sunt lipite avertismentele adresate utilizatorului. Vă recomand să le respectați. Accelerația este comandată cu ajutorul unei manete de pe ghidon, comanda către carburator fiind transmisă printr-un cablu de oțel cu manta. Motocultorul este dotat cu roți late, cu anvelopă din cauciuc incluse în setul standard de livrare. Acestea au dimensiunea de 5x8 cu profil agricol și suportă maxim 400 kg sarcină pe fiecare roată. Transmisia cu cardan se termină cu un grup conic care schimbă direcția mișcării cu 90 de grade din verticală în orizontală. În spatele transmisiei, acoperită cu un capac metalic, este priza de putere. Sistemul de prindere a accesorilor tractate este în partea din spate a utilajului, sub priza de putere. Fixarea se face rapid, cu ajutorul unui bolț cu siguranță din oțel. Pentru demontare, scoateți siguranța, după care scoateți bolțul de fixare. Cele două tije laterale, sudate, care limitează mișcarea stânga-dreapta, au un rol foarte important, mai ales în cazul tractării unei remorci, unde împiedică virarea excesivă și o eventuală răsturnare a utilajului. Tija de metal din spatele utilajului poate fi ajustată pe verticală în maxim 7 poziții. Fixarea se face cu ajutorul unui bolț cu siguranță din oțel. Această tijă permite controlul utilajului în timpul frezării prin limitarea deplasării acestuia. Orientarea poate fi modificată în funcție de sol pentru a crește sau a reduce forța de frânare. Ansamblul de freze se poate monta pe suportul integrat în bara de protecție pentru a fi transportat ușor. Acest ansamblu este format din câte 4 rânduri de cuțite în fiecare parte, plus discul lateral.
În total sunt 32 de cuțite care se pot grupa în 2, 3 sau 4 pe fiecare parte pentru a putea ajusta lățimea de lucru. Modificarea lățimii de lucru este foarte simplă, frezele fiind fixate de asemenea cu bolțuri cu siguranță din oțel. Pentru un transfer eficient al forței de rotație, toate elementele au profil hexagonal. Motorul este cu un singur cilindru, în 4 timpi, răcit cu aer, tip OHV pe benzină și respectă cele mai noi cerințe împotriva poluării. Pentru verificarea nivelului de ulei din motor și pentru corectarea acestuia, desfaceți bușonul cu joje pentru nivel. Când motorul este în poziție orizontală, uleiul trebuie să fie la nivelul filetului bușonului, așa cum se vede în această etichetă lipită pe motor. Dacă este necesar, se completează cu ulei SAE 10W30 și se strânge bușonul. Pentru pornire, se scoate utilajul din viteză, se blochează contactul electric de siguranță în poziția pornit, se accelerează ușor, se deschide robinetul de benzină, se trage șocul și se acționează demarorul pe sfoară până la pornirea motorului. Imediat după pornire, se împinge șocul în poziția de lucru.